Așa faci când n-ai de muncă. Când stai 24 de ore ca să te încarci un camion de flori, asta faci. Nu se pricepe să sară coarda. Bună dimineața, lume! Cum a fost, cum ați dormit? Ceva de genul. Am ajuns la încărcare. Ne încarcă jumătate azi, jumătate mâine. Gabi bagă o tură de paleți aici și eu mă duc să bag pe partea ailaltă. Avem duș, avem toaletă, o să stăm liniștiți până mâine. Da, și eu trebuie să mai iau aici. Și am cerut și niște pământ ca să-mi pună floricelele care săracele îmi leșină din Bulgaria. Le-am ținut în ghivecele lor, pământul puțin, umiditate puțină. Și mi-au dat voie să iau pământ și un ghiveci. Așa că hai la treabă! Floricelele mele, săracele, mai au un pic și au început să usuce vârfurile. Să le schimb eu. Pus aici. Hoții fură plante. Nu, hoții... Wow! Vino să vezi cât de perfect au stat. Ia uite, boboci au înflorit. Ce urât. Mamă, ce tare! Ce bine au stat. Le pun am goleghivecele astea. Păi și de ce să le pui? Că nu merge. Ba da, uite astea. Le-am făcut așa, că i-am cerut lui Nenea pământ să mă lase să fac și nu m-a lăsat. Și pe astea le cuplez, că astea merg la mama. Și astea le pun și pe ele ca să nu se putrezească, știi? Cu toate că bulbii stau foarte bine. Dar pun, vezi? Le pun așa, cu un pic de pământ. Că o să stea mai bine cu pământ decât în pungă, că punga le ține mucegăiesc, știi? Încep să mucegăiască bețele. Hello, mister! Așteptăm ziua de mâine. Jumate mâine. Că n-ai toată marfa pregătită. Mamă, ce frumos miroase de la menta aia. Și câte plante aici. Câte plante, raiul plantelor. Ce drăguț. Chiar sunt curioasă ce plante o să ne bage în remorcă. Mamă, cum miroase glicina asta. Ai, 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 ai. Și mov. Și albă. Mamă, deci e divină. Sper să încărcăm și noi de astea. Uite câte sunt! Și camionul nostru e acolo. Ding, ding! Ding, dong! Deci, efectiv, eu m-am îndrăgostit. De unde atâta noroc? Îți faci pauză în curte la un viveru. Asta nu e înflorită. Și asta. Black Dragon. Ce faci, domnul? Mamă, câte mai sunt! Magnolii. Uai, cum s-au răstrunat astea. Astea sunt toate magnolii. Uite. Flori galbene. Ce drăgălășenii! Ai, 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 ai! Asta de care e? Ah, avea și în spate. Și astea bobocei. Și în spate alți copaci! Bun venit în rai! Ai, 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 cât de drăguțe poate să fie! Mai. Mama, au un parfum demențial. Efectiv te îmbată.
Și suntem norocoși că ne-au dat voie să filmăm și să ne plimbăm pe aici. Ținând cont că stăm până mâine și abia mâine terminăm de încărcat. Ce avem aici? Nisa Silvatica și Magnolia Yellow. Magnolia a fost pentru că le-am mutat în partea elaltă. Uite! Babe, îți plac? Da. Uite ce drăgălaș-s! Sunt cum să ai noștri acasă. Da? E superbi! Neața! Priveliște de ora 9. Am început să încarce la 7:30. Și că asta e marfa care trebuie să intre la noi în camion. În semi-remorcă. Cât costă de asta? Nu e scumpă. 20 de lire. 20 de lire și asta e 20. Noi și plantele. Toate astea sunt pentru noi și au fost mai multe. Și mai aduc și din alte părți. Marfă pentru Anglia. Ia 1000, dar nu știu care. Vreau și eu una din asta, dar nu așa mare. Miroase superb. Sunt cam trecute, că le-au dat. Dar tot au miros, nu știu de ce, nu știu cum, prin ce miracol. Și se încarcă la mână. Toate ghivecele le încarcă la mână. Că le pun cumva unele peste altele. Și avem și bambus. Și noi nu prea avem ce căuta acolo, că bagă deodată 2 cuști din astea. Cum sunt astea așa, bagă 2 cuști acolo la ușa remorcii. Și oamenii care încarcă, care le așează, doar le ia și le bagă înăuntru. Ora foto? No foto, video! Au luat pauză, așa că profit să vă arăt cum ne așează ghivecele. Nu știu dacă reușesc să urc. Sper să-mi rup gâtul, să nu-mi rup gâtul. Nu să mi-l rup. Ia. Stai aici. Ușca. Da. Așa se încarcă ghivecele. Unul câte unul. Până sus. Și așa e până în față. Mai are, nu știu, e trecut de jumate. Toate plantele. Și tot merge în Anglia. Bambus. Apropo, unul de asta costă 53 de lire. Mi-am luat și eu negru. Am găsit o tufă. Da. Vă place? E prima oară când încărcăm așa. Și vă dați seama că și la descărcare tot așa să iau una câte una. Are cineva chef să numere câte ghivece în cap pe un rând așa înclinat? Și câte rânduri ar fi în toată remorca? Cred că sunt o grămadă de bani. Noi nu avem echipament de scandal. Da. Și mă duc la duș. Că a mai venit un coleg acolo. Mai avem plante, uite aici. Mai venit un coleg și mă duc să fac duș ca să am apă. Mai e de treabă, domnule, mai e de treabă. Mai avem de stat aici. Mai facem duș de 2 ori. 10 ani mai târziu. Ce a zis, că-s gata apele? Da, gata și încărcarea noastră. Așa arată. Uitați, la astea le-a dat rădăcinile pe sub ghivece.
A zis că avem și actele gata, doar că trebuie să așteptăm răspuns de la vamă. Și așa aș rata o remorcă încărcată cu ghivece. Și s-a terminat și ce aveam aici. Da. Așteptăm ok-ul. Mai vrem aici, ne-a plăcut. În sfârșit avem și actele gata și suntem buni de mers. E ora 6? Da, 6. Abia acum am primit actele. Era cât pe ce să trebuiască să stăm până mâine dimineață la ora 8. Ce plouă încolo. Hai să mergem. Și am plecat! Prin pădure pe cărare. Mă apuc și mă bâlbâi după atâta stat. O nouă zi, o altă țară. Am ajuns în Germania, în sfârșit. Aseară, după cum ați văzut, am plecat cam târziu. De acolo era cât pe ce să nu plecăm, pentru că nu primeau răspunsul de la vamă, nu primeau ok-ul de la vamă ca să putem pleca. Și cum am fost că ba plecăm, ba nu plecăm, a fost și cald, că au fost vreo 20 și ceva de grade toată ziua. Nu am dormit deloc. Și azi noapte ia și bagă Lidia cafeluță, că na, eram obosită, a condus Gabi primul, el s-a tras pe dreapta și eu am băgat o cafeluță și dă-i bătaie. De la Innsbruck am luat-o spre Bregenz. Pe naționalul ăla am prins. Mamă, și era o zăpadă. Da, și acum ceva timp, referitor la oboseală, m-a întrebat cineva care sunt factorii care duc la oboseala șoferului. Și acum profit de chestia asta ca să răspund așa repejor cam care e părerea mea. Nu neapărat din studii, pentru că nu întotdeauna studiile care sunt făcute sunt și adevărate. În primul rând, calitatea somnului. Dacă noi nu ne odihnim, dacă nu ne odihnim în condiții normale și ideale, somnul nostru nu e calitativ. Noi dormim, dar nu avem somnul acela adânc care ne aduce odihnă. Spre exemplu, dacă avem foarte mult zgomot, dacă avem prea multă căldură, sunt colegii aceia care dorm cu climă cât le funcționează clima de staționare, apoi se oprește și continuă să doarmă în căldură. Spre exemplu, asta e cazul de vara. Și te trezești buimac, de fapt căldura aia te-a îmbătat de cap, să zic așa. Cafelele, Red Bull, energizante, nu Red Bull, energizantele, nu-ți dau energie. Mulți colegi am observat că se lasă păcăliți că le dă energie. Nu, băuturile astea nu-ți dă energie. Efectiv, corpul are niște senzori, să le zicem așa, niște senzori care sunt anulați prin băuturile astea energizante, pentru că și cafeaua e un energizant, doar că un pic mai natural decât energizantele celelalte. Și ne anulează senzorii ăștia, noi nu mai simțim oboseala și tragem de noi până ajungem să picăm. Eu am pățit o singură dată, am băut energizant și de atunci nu mi-a mai trebuit, pentru că am observat efectele, plus că îți dăunează la inimă. Și apoi mai e mâncarea. Noi, în mod normal, ar trebui să avem o alimentație foarte echilibrată aici, pentru că nu avem foarte multă mișcare de făcut. Cei care lucrează la prelată se mișcă mai mult, dar noi la frig chiar nu prea avem activitate. Dacă nu ieșim să ne și plimbăm, să ne obligăm să facem sport, nu avem. Ar trebui să avem o alimentație echilibrată care să ne aducă în corp numai alimente care ne hrănesc, să avem un program de mese, pentru că după ora 6-7 este demonstrat, deci asta chiar e demonstrat, că secreția de suc gastric se încetinește și atunci alimentele nu se mai digeră la fel. Și noi peste noapte, în loc să ne odihnim, corpul nostru muncește. Deci corpul ar trebui să se odihnească și el, să se regenereze, nu să muncească. Chiar dacă noi conducem, noaptea noi nu ar trebui să mâncăm și ar trebui să tăiem din alimentele care
se transformă în zahăr, să zic așa, se transformă în glucoză în sânge. Ar trebui să le tăiem pentru că ne fac mai mult rău decât bine, dar uite că obiceiurile batele vina. Da, și nu știu dacă ar mai fi ceva. Da, și chestia asta cu când aștepți, nu dormi și sau dormi și de fapt trebuie să dormi că știi că ai cursă. Da, m-a luat și overspeed-ul, e perfect. Dormi că știi că ai cursă, ți se anulează cursa și de fapt tu ar trebui să mai dormi 9 ore că îți vine peste alte 9 ore o altă remorcă sau poate ai o altă încărcare. Și tu nu mai poți să dormi. Automat tu pornești cursa când va trebui să pornești cursa peste alte 9 ore, o pornești obosit pentru că tu nu ai putut să dormi. Poate ai adormit, să zicem, 4 ore, 5 ore, cât se întâmplă să adormi, dar nu te-ai odihnit pentru că tu ai stat, nu ai avut nevoie, ai băgat forțat somnul ăla și corpul nu se odihnește. Bun. Asta e așa un pic părerea mea în mare, fără să-mi fac vreun text despre oboseală și despre cum ar trebui, nu cum avem viața. Nouă ni s-a schimbat, de-aia am zis, o nouă zi, o altă țară. Nouă ni s-a schimbat între timp cursa. Din 1500 câți au fost, ne oprim la Koblenz, trebuia să ajungem în Olanda, la Vladingen, sau cum s-o pronunța, că tata mare știe cum se pronunță. Ne oprim la Koblenz, decuplăm și așteptăm o remorcă nouă, să vedem surprize pentru unde o să fie. Asta o să fie un vlog așa, fără prea multă activitate. Să vedem, să ne trimită și cei de la Hiset instrucțiunile, că încă nu le-am primit, știm doar că trebuie să ne oprim la Koblenz, nu știm ce remorcă și unde o să ajungem, de-aia am zis că surprize. După 350 metri, luați-o la stângă, apoi luați-o la dreapta. Luați-o la stângă, apoi luați-o la dreapta. Cum mai veniți multe? Hai, doamna ambulanță. Wow, ce liberă e. La ora asta cum vrei să fie aglomerație? E 10 ceas, 11. Luați-o la dreapta, apoi luați-o la dreapta. Poți să te parchezi și pe stradă, dar e nașpa să schimbi remorca pe urmă. Că când îți vine cu schimbul, unde schimbi? Dacă vrei, putem să ne ducem undeva în spate, acolo. Păi nu, degeaba, că n-ai ce face, că când ți-o venit schimbul, unde te schimbi? Aia, că dacă nu ai pauza ieșită, unde îți lasă remorca? Că trebuie să te lasi undeva lângă tine. să Uite fie- poliția în parcare. Ei, cred că s-aia de-au intrat pe lângă, de-au trecut pe lângă noi. Conduceți 400 metri spre Ce destinație, să-i pe dăm, partea așa? dreaptă a drumului. Nu, l-ai speriat. Vrei să mă lase în pace? Te-ai dus spre el, Nu săracul. se grăbește niverea, da, Era să facă infrapt. m-am mâncat draca, mă larg, da. Uite, mai e una decuplată. Mhm. Niciunul de la noi. Auzi, poți să rămân chiar pe ultimul loc. Adică primul de aici. Nu, că dormim nașpa. Dar
nu știu, asta e cu box, nu are frig. Dorm bine pe primul, ce ai? A, acolo în spate, da, dar te pui lângă Peco, lângă LNG. Nu, Lânea, Lângă, uite acolo, așa unde e ăla liber. rămân aici, lângă spațiul ăsta. Da, acolo. Uite, puteam și aici. Nu, că dormim nașpa, dormim într-o parte. Tu la ăsta te referi, eu mă Da. refeream la ăsta când Nu, am nu, zis. nu. Eu m-am referit pe partea asta. Nu. Oho, ce-o trăiți așa. Da. Și aici cine se bagă lângă noi să-și asume. Da. Să-și asume că nu o să ne huruie frigul. Să le facă răcorică la plante. Mamă, ce... Parcare mai leneșă decât ce am făcut eu acum nu există. Știi? Nici începător. Și începătorii își dau silința să parcheze mai bine, mai complicat. Încă un pic. E cu betoanele alea. De că trebuie să decuplăm. Gata și pe ziua de azi. De seară sigur avem altă cursă. Noi decuplăm și mergem să mâncăm ceva. Apoi cred că o să dăm o tură pe aici, că se vede că e câmpul foarte verde și frumos, vremea e faină. Și năniță! Năniță, că avem ochii mici de somn. Și vă mulțumesc foarte mult pentru orice vizualizare, pentru orice comentariu, pentru orice like, orice distribuire, poate. Și ne vedem la un viitor video. Și cum se întâmplă ca planurile să se mai modifice, după 9 ore ne-am luat aceeași semi-remorcă și ne-am continuat cursa cu decuplarea în port. Mamă, câte remorci de hazet acolo! Chiar că sunt o grămadă. Înșirate, da? Sunt doar 3-4 care sunt aceia, dar stai să vezi că mai sunt pe linie. Da. Nu, așa cum noi unde ne ducem? Unde? Cu cine votăm? Tot înainte, la birou. Ne raportăm și noi la birou ăla, uite. Ce frumușele sunt. Ne raportăm la birou. Uite, hazet prelată! Da! Ce tare! Scuze. Ne raportăm, ne dă un tichet, intrăm și vedem pe ce linie ne lasă. Și o să avem și noi de lipit chestii pe remorcă. Check-in. Check-in? Să facem check-in! Eu am înțeles că zici check-in, ce dor, ce jale. Nu, check-in! Mergem să ne raportăm acolo, la nenea ăla. Întâi mergem la ghereta asta, completăm o foiță cu portul de destinație, tipul Murphy, greutate, datele, celelalte și pe urmă mergem la ghișeu. Unde ai plecat, dragă? Unde ai plecat? În port? În port? Da. Te duc în China? Nu, în Să Anglia. respect eu astea sau? Dă-i că și ălaltul ia de pe aici. Ia că se uită ăștia pe camere și ne ia la 3. De Și ce? gratis. De ce te-ai? Păi uite, e parcare de camioane acolo. Tăcă. Oh, mă dai cu craca în sus. Zici că vrei în Anglia? Aș vrea să mai mă duc o dată, că era frumos. Pic. Hai să vedem unde e secțiunea K. S-a aprins becilii. Da, ne verifică. Ce ne verifică că ne-a scuipat? Aha, E nesimțire curată asta. ne-a scuipat. Uite prelata de la Hazet. Dar e prima, n-am mai văzut. Adică pe... Am mai văzut. Pe internet le-am văzut, știi? Dar Am mai văzut și în curte eu. 508. Le-ai văzut în curte? Da. 1000. Dar nu e nouă, adică nu e veche. Nu, da, știu că e nouă, că le-a adus două prelate noi. Avea două mai vechi și știu că le-a schimbat până să plecăm noi, le-a schimbat și a adus alte prelate noi. Erau două noi. Da, e faină.
Dar și prelata pe ăsta, pe hazet, stă fain. 1007. Hazetul pe prelată stă fain. Da. Da, arată bine. Mamă, fii atent câte remorci de hazet am văzut aici. Și câte remorci de la firma asta, albastră. Da. Oh. Ăștia și cu DSV-ul. Da, Da, au multe lăsate și la DSV. Avem multe remorci lăsate și la DSV. da, La DSV ne-a încercat cu moșul ăla atunci noaptea. da, avem înțeles că Că nu când am el trecut. durea gura să explice. Da, nu știa să explice, nu spunea nimic. 868. S-a pus cioara pe remorca noastră. Nesimțire curată, din partea, atât respectare ea pentru noi. Da, mergem la secțiunea Capa. Ne lăsăm semiremorca aici. Și... Dar mai întâi să găsim secțiunea capa. Da. Și apoi... Uite, barcă de croazieră! Hai să Și mergem apoi și noi. mergem, luăm alta din bază de aici, de la Delir, că suntem lângă Delir. Și mergem să încărcăm. Avem 2 încărcări pentru Toulouse, Franța. Mamă, ce faină e barca! Suntem buni de muncă astăzi. Ce faină e barca! E miștoacă. Da, e în capăt. Exact în coasta aia sus acolo, unde era de obicei, că de fiecare dată unde am pus-o. Aha. Mai mult ca sigur acolo e. Cu toate că, uite, Killing Home aici se arată la stânga. Vezi? Vezi, aici o să fie, doar că nu e... Capa scrie, că nu-s blondă. Parking, secțiunea Capa. Așa, și capa e în capăt. De-aia zice capa, că e în capăt. A, uite tu, asta e barca aia, cum îi zice, șmecheră mare. MSC-ul. Da. Virtuos. Ia uite hazetul. Ia uite. Mamă, și câte mai sunt aici de hazet. Unde se duce să acosteze asta? Stai că eu nu mă duc bine, eu trebuie să mă duc pe la dreapta. Vezi, de când am mai fost, nu mai știam că... Ne uităm și după barca aia, și după remor, și după ăla, și după aia, MSC-ul. și după toate alea și... Croaziera aia de care ți-am zis eu... Mergem și noi, uite, asta e barca. A, și mers, mă! Da, tu. Mie mi se părea că stă la cât e de mare și merge încet. Nu e ancorată. Nu tu merge, se duce E să... de altul. Hai să... Da, nu ți-am că e altul, 1167. Stai că trebuie să mă uit și pe unde merg, că ăștia s-au pus la pauză. Fac 45. Ia sunt remorci. Sus acolo, în deal? Da, e una singură. Nu, dar în deal e emu. Unde e capa? Deci noi ceva ne-a... Ceva ne-a dat cu eroare. Ceva ne-a dat cu eroare. Unde e capa? Aia nu mai știu. Capa o fi acolo, așa. Unde? În partea asta unde sunt ăstea parcați pe margine. Ia să vedem. Nu mai înainte nu. Întoarce-te să vedem unde e. Hai că suntem tari acum. Hai că suntem tari. Am încurcat-o. Ne-am uitat după barcă, ne-am uitat după ăla și... Asta e emu. Nu. Nu e capa. Hai, dă-i, că cu alea cred că e capa, sigur. Păi da, dar n-am văzut litera, aia e problema. O vedem acuși. Cum ar fi când o să văd filmarea, să văd pe filmare unde e capa, să râdă, Da. să râd și în direct și în reluare. Asta de aici s-ar putea să fie capa. Dar trebuie să întrebăm pe ăștia. Pe oamenii, uite, a luat remorca de la hazet, a luat-o. Întreabă-l pe ăsta, bă, nenea. Pe cine să întreb? Pe unul din limbrici ăștia. Nu oamenii ăștia. Hi! Excuse me! Where is section K? Yes! Over here. This? Okay. Gata, vezi aceea e. Am... Dar unde le mută ei? Bagă-te între conurile alea și tu. Păi stai că am unul drept lângă mine. În ce?
Nu mai da înapoi. A? Ce dai înapoi și nu te bagi între acolo? Păi ca să poți să mă bag, uite, nu-l vezi? Îl am drept lângă... A. Stai că intră altul să ia remorcă. Dai mai înapoi. Aoleu.